Bine v-am găsit! Azi o să tai acest măr din spatele meu. Deci practic vom vorbi despre tăierea mărului. O să vă explic pe parcurs ce voi face în acesta și de ce am ales această formă de coroană. Așa că rămâneți aproape, e posibil ca acest clip să fie ceva mai lung, pentru că am ceva de lucru în acest măr și cred că o să fac acest clip în așa fel încât fiecare să poată să-l înțeleagă. În primă fază acest măr am vrut să-l formez, după cum se și vede că tot așa a și rămas în vas, numai că pe parcurs a intervenit și plantarea acestui romus între timp și a trebuit puțin să schimb aspectul acestei coroane, în care m-am folosit la bază de un etaj, după care am încercat din axul central să-l transform din nou în vas, într-un vas mai închis, după cum se poate vedea. Lângă el a trebuit să mai plantez încă un pom, distanța fiind foarte scurtă, între ei a trebuit să-i modific coroana într-un vas închis. După ce plecasem în primă fază cu ax, este o coroană combinată. În primă fază mi-am dezinfectat sculele cu care voi tăia și acum o să fac și tăierile cu explicațiile de rigoare. Nu am focalizat la baza trunchiului pentru că nu am creșteri din rădăcini, nu am drajoni, așa că a rămas la primul etaj să încep să fac aceste tăieri. În primă fază, tot ce crește în jos ar trebui tăiat la inel. De ce ar trebui tăiat la inel? Explicațiile sunt mai multe. O să mă rezum doar la a tăia. Aici scurtez coroana, că deja mi-a depășit aria mea de lucru cu motosapa. Bun, dacă nu aveam, putea să și rămână, dar greutatea fructelor tindea să ducă către sol și o să explic la un alt video și mai mult ca sigur o să fac acolo la mărul tufă, unde am lăsat mai multe șarpante în vas și din cauza greutății rodului au tins să ajungă pe orizontal acele șarpante. În momentul ăsta eu nu mai am nevoie de creșteri în zona asta, avem un lăstar cu mugure vegetativ în capăt. O să mai fac probabil în timp ce, dacă pot, și cum ne putem da seama de mugure vegetativ sau nu, dar cu siguranță sunt o grămadă de clipuri pe net. Mulți au făcut episoade separate cu muguri vegetativ și muguri în devenire, cum ar fi țepușa, și probabil ați priceput și de acolo, dar o să fac și eu unde întâlnesc aceste formațiuni. Cu această semișarpantă, adică dintr-o șarpantă de la bază, au început să dea mai mulți lăstari care s-au transformat în semișarpante. După cum se vede, aceasta duce logica tăierii. Mă rog, unii spun reguli, eu o să spun logică, pentru că așa funcționează un sistem al plantei. La fiecare șarpantă trebuie să existe un ax care trebuie să aibă continuitate până în vârf. Sub el și ce ramificații mai există sub el se numesc șarpante de semischelet, care face parte din sistemul unei plante. Eu, ca bază, mi-am ales această șarpantă
pe care încerc să-i dau o continuitate și o să încep din vârf. Ce ramuri încrește pe concurent, așa fac, așa voi face în continuare. O să tai pentru a lăsa liderul să se dezvolte. După ce am lăsat liderul principal, pentru că vreau să fie un vas închis, adică practic să nu mi se dezvolte către lateral, pentru că aici ar trebui să am acces. Dacă îl las închis în continuare, indiferent cât mi-aș dori eu, el tot se va înclina cu rod și va ajunge la un unghi de 45 de grade. Dacă data trecută am fost criticat că tai la cep, uite că acum am avut nevoie de acest cep anul ăsta pentru a-mi forma mai multe formațiuni de rod pe viitor în zona asta. Unde avem burse, am explicat în toate clipurile ce sunt burse. Unde avem burse, acolo n-ar trebui să ne atingem. Avem țepușe în zona asta, dar țepușele înseamnă burse pentru anul viitor. Deci în condițiile astea unde avem ramuri scurte, n-ar mai trebui să ne mai atingem de ele, pentru că ele sunt viitoare ramuri de rod. Avem acest lăstar. În zona asta avem multe țepuși, adică ce am explicat mai devreme sunt ramuri de rod pentru anul viitor. Nu ne atingem de ele, distanța și lungimea asta nu ne interesează, având în capăt un mugure vegetativ, nu mă deranjează, ca să mă refer strict la mine. În zona asta am o țepușă, viitoare bursă de rod, din care a crescut acest lăstar. L-am tăiat pentru a-mi da în continuare muguri floriferi în zona asta. Iar aici, pentru că se ramifică, nu am nevoie de ramificație și concurență pentru terminația de semischelet. Am terminat practic șarpanta asta de tăiat și pentru că sunt la ea, mai am încă o secundară pe zona asta, dezvoltată mai puțin. Aici, în internodurile acestea, am burse de rod, din care au dat niște lăstari fiind terminali, s-au transformat bursele de rod în lăstari. Pentru că aici am avut tăierea de anul trecut. Voi continua, am dat bursele practic jos și voi continua pe lateral aici. În zona asta am poteca, lăstar vegetativ în capăt, nu-l ating pentru că nu îmi doresc creșteri. Dacă aș tăia în zona asta, nu îmi doresc creșteri în zona asta, vreau să rămână fix așa. Luăm zona centrală, unde avem mulți muguri de rod, pentru că se numește tăiere și normare în același timp. Toate tăierile astea, în momentul în care un pom pleacă în vegetație, se taie drastic în momentul în care se dorește formarea coroanei, după care, din anul în care începe să producă, trebuie să normăm și rodul. Și rodul, prin tăiere, îl normăm, cel puțin la măr în cazul nostru, prin diminuarea mugurilor de rod și a burselor. În schimb, lăsăm țepușele în pace. Țepușele, acei muguri cu vârf. Și normăm în sensul să lăsăm undeva la jumătate. Așa las eu. În momentul în care s-au format fructele, eu pe fiecare mugure, după cum ați văzut cei care mă urmăresc, nu las decât un singur măr din 7. Îi las până în momentul în care observ că s-a terminat normarea naturală și în momentul în care rămân din cele 7 fructe, rămân undeva la 4, eu de acolo las una. Și acum nu fac nimic altceva decât să normez aceste burse. Da, mă rog, a fost și o țepușă, două până ele, dar fiind prea mult rod în zona asta, nu-mi doresc să fac atât. Și automat trebuie să mai tai din el. Calitatea fructelor care rămân după normarea acestor muguri de rod, cum este și în cazul ăsta, avem bursă în capăt,
lasă acel pinten pentru că oricum am muguri de rod în zonă. Și pentru că oricum vin la rărit. Avem și aici formațiuni de rod. Am terminat această șarpantă secundar. Trebuie să mă mut pe acesta care pare a fi un ax, dar în definitiv este o șarpantă din vasul de la al doilea etaj. În zona asta avem o grămadă de țepușe care, după cum am spus ceva mai devreme, sunt viitoare muguri de rod. Aici eu am făcut acum 2 ani, am făcut un cep. Ce mi-a rezultat din acest cep? Burse de rod, aici și aici, pe care le păstrez pentru că în zona asta, ca și etaj, ar trebui să am ceva fructe. Aici nu mă ating. Plec în această zonă. Am tăiat la un moment dat, am tăiat în zona asta. Acum 2 ani s-a întâmplat treaba asta. Acum 1 an a plecat de aici, a format țepușe, a format burse de rod și implicit țepușe pe burse. Aici la fel aceeași chestiune, nu mă ating, doar că se duce una cu rod cu tot în centru și o ciupesc. O las pe asta să se desfășoare așa cum vrea ea. Trecând mai departe, am aici o creștere la interior pe care o voi tăia și am tăiat-o. Zona asta plină de țepușe. Practic o scurtez pentru că se duce peste liderul principal din următoarea șarpantă. Avem două ramuri paralele. Una trebuie să rămână lider și asta înseamnă că cealaltă trebuie scurtată, cum ar spune unii, la Sfânta Treime. Și al 6-lea parastas. Bun. Continuăm. O să continui pe aceeași. Aici îmi trebuie scară. Am spus că nu prea ne dorim ramuri în interior. Tăiem la inel. Aici la fel. O să las această deviere. În zona asta nu deranjează absolut nimic. Chiar dacă am țepușe pe ramura asta, trebuie dată jos. Ultimul vârf după această șarpantă trebuie să rămână cel mai înalt. Nu vreau să concureze cu asta de lângă, așa că am renunțat la ea. Am terminat cealaltă șarpantă, face parte din bază de acolo, această șarpantă, iar asta fiind liderul, ea trebuie să aibă singura continuitate. Aici avem două ramuri paralele care vor concura și trebuie să rămână una, pe care nu o atingem. În această zonă o grămadă de muguri de rod și trebuie să mai eliminăm de la burse. Las ramuri scurte care să producă. Aceasta de lângă ea este destul de lungă. Consider că am terminat această șarpantă. Am lăsat continuitatea ei, care este cea mai înaltă. Următoarea șarpantă. Asta ne încurcă că s-ar putea să se vadă ciudat cu camera. Din ea, ce pleacă în centru? Pleacă pintenii ăștia, îi lăsăm să formeze burse și muguri de rod pentru la anul. Aici, în fiecare cep, la momentul când am fost criticat că am făcut prea mulți cep, se pare că în continuare a format pinteni scurți, viitoare muguri de rod. Aici s-a cucârjat prea tare, aici avem pinteni și absolut pe unde am făcut cepi acum 2 ani, o să avem formațiuni de rod. Acesta produce foarte mult, este acel măr pe care l-am filmat în luna decembrie și avea zăpadă și mere în el. Această ramură plină de rod și cu formațiuni de burse de rod, cu formațiuni de vetre, deja încep să se formeze vetre, greutatea fructelor tinde să ducă această ramură la pământ, o normăm puțin
Pe asta poate să o ducă liniștit. Și ne vedem de treaba noastră în continuare. Și am spus așa, ce crește la centru tăiem. Acolo am normat rod. Următoarea șarpantă din ultima de lider, am luat o întorsătură puțin ciudată, voi tăia la iner, las continuitate pe partea asta, pentru că asta e de un an, e prea lungă, o să o tai la cep. Pentru a-mi forma în viitor ramuri de rod. Așa, am făcut-o pe aceasta, trebuie să-l continui până sus și mi-ar trebui scara aici. Ce intră în interior, acum tai la cep pentru că am țepușe în zona respectivă, aici am bursă, lăstar care se duce în interior, la fel burse pe zona asta, lăstari care se duc în interior. Acum cu cârjita asta nu o să o las, o să-i merg ca principală pe această șarpantă, o scurtez, fac transfer de fapt. Am făcut un transfer, aici am avut o bursă la un moment dat și acolo nu intru la tăiere. În rest, această șarpantă este ok în momentul ăsta. Acum este laterala, doar ce am terminat această șarpantă superioară. O să mergem cu continuitatea din semischelet de la prima șarpantă, cea inferioară. Și aici nu avem mare lucru de făcut, pentru că am făcut în anii trecuți, decât să normăm anumite roduri, practic scurtez continuitate de rod. Și fiind de semi-schelet, aceasta trebuie să aibă o continuitate, dar nu mai lungă decât baza de aici. Indiferent că este poziționată în lateral față de principală, ea trebuie să rămână mai scurtă decât asta. Ca să rămână scurtă, nu am decât să-i fac un transfer pe zona asta, iar asta, pentru că are o curbură deja în jos, o să-i las pintenii aceștia pentru a forma bursele de la anul. Așadar, urmează a treia. Este ultima șarpantă din cele 3 șarpante principale în care încep să customizez acum și nu fac altceva decât să normez rodul în momentul ăsta. Aceasta face parte din semischelet. Mi-am ales-o pe asta ca fiind principală și ar trebui să aibă continuitatea cea mai înaltă. Nu concurează momentan, dar poate concura pe viitor. În momentul ăsta i-am făcut o trecere să rămână mai scurtă decât cea la bază. La mine regula nu este Sfânta Treime, este regula ochiului. Aici am lăsat-o la cep prea lungă de acum un an. O las puțin mai scurtă ca în zona respectivă să-mi producă. Lăstarul ăsta se duce mult prea în interior, deși avem formațiuni de rod viitoare. Tai acest lăstar pentru că nu am nevoie să-mi facă concurență cu liderul după șarpanta asta. Aici mai normez. De asta nu am nevoie, pentru că nu cu ea vreau să continui liderul. Iar pe acesta trebuie să le tai, deși e sub 90 de grade aici. Este ramura care o să-mi producă fructe și nu am nevoie de creștere acolo. Și acum, pentru a forma continuitatea, uitându-mă și ce am lăsat în urmă, tai interioarele. E scurtă, nu mă deranjează. Iar aici nu mai pot să fac transfer, sau pot să fac transfer. Și nu pot să fac transfer când am lateral, așa că îl voi lăsa pe ăsta fără a atinge cu foarfeca. Din vârfuri n-am atins nimic. Tăierile astea pe care le fac, tăierea asta pe care am făcut-o acum, fără să tai liderul, am aplicat-o la tot ce înseamnă pom fructifer, indiferent de specie și soi. Mi-a dat randament, am făcut destule încercări până acum, dar nu puteam să fac
încercările astea dacă nu citeam și înainte despre pomi. Acestea fiind spuse, ne mai vedem la un alt clip. Sper să mai fac încă unul cu o tăiere, dar cel mai bine și mai mult ca sigur o să fac la mărul tufă de anul trecut. Dacă vreți să vedeți cum am format un măr mic, de data asta cu lider central, nu am avut lavalieră la mine, mi-a murit microfonul, practic a ieșit un film mut, foarte scurt. Puteți să dați în dreapta să vă uitați la el. Numai bine!